Asta este propunerea mea din masă festivă pentru ziua de Paști, dragilor. Avem miel, avem cartofiori și avem și niște morcoveri glazurat. Hai, noroc și la mai mare, mai băieți și fete, măi! Sunteți pregătiți să vă impresionați familia de Paști? Că dacă da, rămâneți cu mine. Astăzi o să gătim o rețetă mai specială. Eu îți promit că dacă faci rețeta asta și mă urmărești pas cu pas, ai să-ți dai familia pe spate. Și cum vorba lungă e sărăcia omului, ne apucăm treabă. Cade mulec, astăzi o să gătim niște miel. Eu nu sunt măcelar, nu mă pricep la bucățile de carne, dar important este să te duci la măcelar sau să o cauți în supermarket, tăietură franțuzească. Îți coastele de miel, uitivesc până aici vin coastele și pe aici vine așa ca un fel de cotlet. Eu l-am rugat pe domn măcelar să le tai el așa franțuzește și să-mi îndepărteze orice parte de grăsime de deasupra. Deci tu s-ar putea să le găsești cu tot cu grăsimea asta pe deasupra. El vine uite așa. Și eu o să aibă uite așa, grăsimea asta o să fie și pe deasupra. Ei, le dai grăsimea asta jos. Așa că asta este cărnița noastră de lucru astăzi. Deocamdată nu-i fac nimica, o pun deoparte că avem o leac de treabă cu celelalte ingrediente. Luăm agregatul, punem o oală pe foc, aducem apa la punctul de fierbere, cu niște sare și am aici niște cartofiori dintre ăștia mititei. Uite ia, mititei, uite așa, cu ștrucul în apă. Las cartofii ăștia să fiarbă pentru fix 10 minute, m-am uitat la ceas. Dar după fix 5 minute, eu am să adaug, uite ia, niște morcovi dintre ăsta mititel. Ăsta e tot morcov, nu-i păstârnac, știu că arată ca păstârnacul, dar e tot morcov. O să fie cartofii 10 minute, că ăia sunt mai mare o leacă și morcovul ăsta 5 minuțele. După fix încă 5 minuțele, cum am zis, adaug morcovelul cu ștruc. Și mai las încă 5 minute. Poate 5 minuțele cu ștrucul legumele noastre în niște apă cu gheață. Da? Să fie foarte, foarte rece apa. Gheață. Treaba asta, în termeni profesioniști, se cheamă blanșare. Ce facem, practic, este să oprim fierberea la legumele noastre. Și, în plus, legumele noastre își vor reține culoarea. Nu le lăsăm în apa asta cu gheață, nu. Multă lume face greșeala asta, nu. Le luăm și le scoatem, le punem într-un castronel aici. Le lăsăm așa să se răcească complet. Tu, dacă vrei, poți să le faci cu o zi înainte și le pui la frigider, fără probleme. Mielul nostru o să-l servim cu leac de sos de iaurt. 2-3 linguri de iaurt grecesc, luăm niște mentă, uite așa, luăm frunza cea mai mare de mentă și punem frunzele astea mai mitele în interiorul ei, uite așa frumos, o rulăm, uite așa, ca pe țigară, știi? Și o tăiem așa finuț. Punem peste iaurt, uștuliu cu leac de sare și uștuliu cu leac de coajă de lămâie. Nu ras prea tare, numai deasupra, uite așa, numai partea galbenă, atât, și amesteci. Și pe ăsta poți să-l acoperi, să-l pui în frigider și-l faci cu o zi înainte. Cu cât stă mai mult, cu atât mai bine. Bine, nu stai o lună de zi în frigider, știi ce zic? O zi, două, dacă stă în frigider așa, fără probleme. Noi vrem ca mielul nostru să-l îmbrăcăm într-o crustă frumoasă, verde, de ierburi. Așa că într-un tocător de ăsta, într-un procesor dintre ăsta, cu ștuliu cu niște pezmet, cu ștuliu cu o mână de busuioc, verde, neapărat, și un ștuliu și cu o mână de pătrunjel, tot verde. Și o să radim și niște parmezan. Parmezanul, pe lângă faptul că dă o aromă mielului nostru, o să ajute și ierbulele astea să se lipească, să rămână pe miel. Punem o leac de capac și facem o leac de bâzbâz. De 2-3 ori, până când se amestecă bine toate ierbulicele pe acolo așa. Mamă, cum miroase senzații! Vreau să gust o leac din el. Îi mai trebuie o leac de parmezan, puțin. Uștiu duc și mai facem 2-3 ori bâzbâz. Uite așa și pune pe farfurie. Ce o să facem în continuare este să ne ocupăm de miel. Și punem o leac de sare peste el, o leac de piper, cu ștuliu cu agregatul, cu ștuliu cu o tigaie, cu ștuliu cu leac de ulei și punem noi mielul nostru, uite așa aici. Uite așa. Ce o să vreau este, cum se spune, să sigilăm, să o rumenim așa frumos pe toate părțile, cât putem. În momentul când pui, când carnea intră în contact cu căldura, ea se sigilează. Toate aromile rămân acolo. Înțelegi ce zic? Supul rămâne în carne, frumos. Și pe o parte și pe alta, pe toate părțile se sigilează. Uite așa. Uite ce frumos s-a rumenit aici. Uite așa. După ce s-a rumenit așa pe toate părțile puțin, o să duc niște unt. Uite așa. Niște cimbru? Niște cimbrișor, de fapt, nu cimbru, da? Și știi, căței de usturoi. Vă tripa cu căței de usturoi, uite așa. Mai pășim așa carnea asta, luminul două, așa cu cimbrul ăsta. Uite așa, frumos. Uite așa. Iei puțin mult dintre ăsta și usturoi peste carne. Uite așa, frumos. Uite așa. Și iei și bași carnea asta în cuptor la 190 de grade pentru fix 5 minute, nu mai mult. După 5 minute am scos mielul, hai că deja începi să arate senzații și nici n-am terminat. Îl luăm și-o punem pe farfurii de aici. Tot tigaia o punem deoparte, o să o folosim ea. Înțelegi? Punem mielul ăsta aici și ungem noi mielul ăsta cu leac de muștar, de ăsta, Dijon. Uite așa, îl ungi bine, peste tot. Și pe o parte și pe alta, da? Peste tot. Și lăsăm așa la odihnit, poți să lași
Vreun sfert de oră, 20 minute, jumătate de oră, nu contează. Îl lasă așa, îl pui într-o parte. Noi practic mai avem doar un singur pas ca mielul ăsta să fie gata. Așa că îl punem oleacul deoparte, când mielul ăla se odihnește, noi ne apucăm să facem oleac de legume. Dar mai întâi toate, mai hidratăm oleacul, măi, omule, mă, că și calul mai face o pauză, știi ce zic? Foarte importantă hidratarea. Ascultați recomandările medicului. Eu o să fac legumele separat. Adică morcovul separat și cartofii separat. Pentru că voi lucrați pe aragaz, puteți să le faceți pe amândouă odată. Înțelegi, pe două ochiuri. Așa că mai întâi o să fac morcovii. Nu punem ulei, nu punem nimic deocamdată. Un băț dintre astea de scorțișoară și vreo două, trei steluții de-astea de anason. Puțin sare. Pentru morcovul nostru eu o să vreau să fac un soi de caramel sărat. Așa că huștiuliu cu niște miere de albine. Uite așa. Și huștiuliu cu morcovul nostru. Ține minte că morcovul nostru e făcut deja. El e fier, știi? Mă oleacă trebuie să-l ținem aici. Uite așa, mișcăm morcovul, mișcăm morcovul. Îl glazurăm bine, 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 bine. Deci cu miroase e senzațional, îți zic. Vai, mor. Împărătea sa ar fi în stare să mă plătească să-i fac așa ceva. Dacă s-ar putea în fiecare săptămână. Nimic în sâlă, că e oleac din muncă, știi? După vreo 3-4 minute de glazurat așa, huștiuliu cu niște supă de pui. Deci ai mare grijă că pui supa de pui, da? Nu fă ca mine, era să mă opăresc. Da, bravo. Și lași oleac să scadă supa asta de pui. Ideal ar fi să ai stoc de pui, făcut acasă. Tu dacă nu ai supă de pui, făcut acasă, iei un cubuleț de la Nagnor, îl rezolvi în 250 ml de apă și huștiuliu ca aici. Eu știu că sunt mulți care, băi, de mine, băi, de mine, băi, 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 cum să folosești, băi, cubuleț de la Nagnor? Și acela e pentru consum uman, băi, fraților. Pentru că tu dacă îl dizolvi în 250 ml de apă și pui 50 de ml de apă de acolo, aia înseamnă un deget, aia înseamnă nimic, ca frate. Pe lângă câte pastile și câte porcării băgăm noi, stai tu cu minte. Când a scăzut aproape de tot zama noastră, am închis focul și i-am pus deoparte. Faceți loc, faceți loc, vin cartofii la mijloc, hop, hop, atât gai, agregatul, niște unt. Topim untul ăsta și huștiuliu cu cartofii noștri, pe care i-am tăiat așa în jumătate și îi punem cu fața în jos, uite așa, pac. Și lăsăm așa în unt până când se rumenesc, pe partea aia încă pe care am tăiat. Când am început să rumenească, huștiuliu chiar întors. Și mi-ai lași pe partea asta vreo 3-4 minute, după care îi stins focul. Huștiuliu, gata, îi punem și pe ăștia deoparte. Le aducem oleacă mielul în prim plan, vedeți că muștarul nostru aproape că a intrat tot în el. Înțelegi, o mai rămas ulea pe aici. Ce facem? Rungi mielul și cu muștar. Dăm puțin mielul deoparte, aducem tigaia asta, punem o leagă de folie de aluminiu. Folia de aluminiu acționează ca și o pătură, înțelegi? Carnea noastră este foarte, foarte, foarte delicată. Din cauza asta nu vreau să o pun direct pe tigaie. Mi-e frică că fac mielul nostru prea tare, înțelegi? Am să pun mielul aici, tigaia aici și mixul nostru de pesmet și ierburi aici. Am să iau așa prima bucată din el și am să o pun, uite așa, în pesmetul ăsta, uite aici, așa, pac, odată așa, odată așa, uite așa, uite așa. Îl învelesc peste tot, peste tot. Și scutur bine, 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 tot excesul și o ștulic în tigaia noastră, uite aici, așa, frumos. Același lucru o să fac și cu a doua parte, uite așa, pac, uite așa, scutur bine, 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 și o ștulic în tigaia. Și băgăm noi tigaia asta în cuptor, de data asta, la mărim oleacă temperatura, pe la vreo 210 grade, tu la trecut a fost la 190, acum o mărim oleacă la 210 grade pentru 6 minute. Ăsta e mielul, imediat l-am luat din cuptor și l-am pus pe un tocător. O mică, o mică corecție, am ținut mielul ăsta în cuptor, nu 6 minute cum am zis, l-am ținut vreo 10 minute, pentru că nu era gata. Dacă ești serios în alimentare, eu îți recomand să-ți cumperi un termometru de ăsta. E foarte ieftin. Mi-a dat, nu știu cât, 3 lire pe el, 150 de mii bani românești. Și ăsta îți spune exact ce temperatură este în mielul tău. El acum are undeva la 55 de grade după ce l-am scos. El avea 60 cât era în cuptor. Din cauza asta, îți iei un termometru de ăsta și ăsta e sfânt. După ce l-ai scos din cuptor, te abții să-l tai. 5 minute l-ai lăsat așa pe tocătorul ăsta și nu-i faci absolut nimic. Eu știu cât îi presează din spate, de acolo, din spate, din bucătărie, dar când nica, dacă nica, dacă mi-e foame, mi-e foame, mi-e foame. Mucles. 5 minute, nu te atingi de el. Lași carnea să se odihnească. Este la fel de important ca și gătitul. Tu îi lași pe ei acolo, mai bei un pahar de vin, mai vorbești și ulea cu cărita, știi ce zic? No, hai să vedem. O ieșit sau nu o ieșit? Eu zic, păi ieșit. Tu ce zici? Cum scrii în cărțile de bucate? Montăm o leacă farfuria, luăm o leacă de iaurt, puștiluc aici, îl întindem așa frumos. Punem niște morcovior de aici. Așa. Punem și o leacă de zamă. Înțelegi? Punem, uite așa, și un cartofior. Doi. Și așa. Și bineînțeles, că mielul nostru. Și mie îmi place să pun o leacă de sare și peste miel. Uite așa, frumos. Asta este propunerea mea de masă festivă pentru ziua de Paști, dragilor. Avem miel, făcut ca la carte, avem cartofiori și avem și niște morcovior glazurat. Hai să vedem și cum e. Întingem așa prin sosul ăsta și păcat. A făcut degeaba. Mănânc ca necioplitul. Fără furculiță, fără cuțit. Mă scuzați. Hai noroc și la mai mare. Ne auzim sănătoși mâine.